Iată că n-a venit decembrie și avem primele modificări pe declarația unică aferentă anului 2025. De data asta, guvernanții au vrut să ne pregătească din timp pentru ce ne așteaptă pe partea aceasta de declarație unică și au făcut modificările la aceasta din timp, încă dinainte de alegeri. Deci au făcut asta pentru că modificările, așa cum le văd eu, sunt de bun augur și o să ajute contribuabilii, o să vă ajute pe voi să vă completați declarațiile unice mai ușor. Dar haideți să vedem care sunt primele modificări pentru declarația unică aferentă anului 2025 și de ce spun primele? Pentru că o să vedeți că lipsesc foarte multe modificări care ar trebui făcute și cred eu că o să vină în perioada următoare. Dar până una alta, haideți să vedem ce a fost deja publicat. În primul rând, aș menționa faptul că din anul 2025, ANAF vrea să pună la dispoziția noastră a contribuabililor o declarație unică precompletată. Când mă refer că vrea să facă asta din 2025, mă refer cu veniturile aferente anului 2025, adică pentru anul 2024, în continuare veți avea voi obligația să vă completați declarația unică pe sistemul vechi, urmând ca din 2025, adică de-abia în 2026, pentru veniturile anului 2025, să găsiți declarația unică precompletată în SPV-ul vostru și dacă nu este conformă cu realitatea, pentru că ANAF s-ar putea să nu aibă toate datele sau să nu fie înregistrate corect, atunci puteți intra pe ea și modifica și declara corect. Dar acest lucru o să vă ajute foarte mult, faptul că ea va fi precompletată, pentru că se presupune că deja va avea căsuțele corecte bifate și voi ar trebui doar să schimbați sumele. Eu zic că va fi de mare ajutor această precompletare pentru majoritatea oamenilor care se încurcau exact la faza asta. Nu știau ce să bifeze, unde să bifeze. Deci aceasta ar fi o primă modificare care se aduce la declarația unică. Din capitolul digitalizare vom avea și această declarație unică precompletată în SPV. Tot cu privire la declarația unică privind veniturile anului 2025, deci toate modificările sunt pentru veniturile anului 2025. Pentru veniturile anului 2024, situația rămâne așa cum o știți, voi sunteți în continuare obligați să vă completați declarația pe vechile reguli. Regulile pe care le expun aici în acest video sunt doar pentru veniturile anului 2025. Deci, practic, pentru declarația unică pe care o vedeți depune în mai 2026. O modificare majoră, foarte cerută de către oameni, de către contribuabili, care o să vă bucure, este faptul că se elimină cu totul capitolul de venit estimat. Deci nu veți mai avea obligația să vă estimați veniturile pentru nicio categorie de venit, deci nici PFA-urile, nici chiriile, nici drepturile de autor. Nimeni nu va mai avea obligația să estimeze veniturile și nu va trebui să estimați nici în ceea ce privește impozitul pe venit, nici sănătatea, nici CAS-ul, pensia. Deci pur și simplu dispare cu totul acest capitol de venit estimat și nu va mai trebui să depuneți nimic în cursul anului. Astfel, declarația unică se va depune o singură dată pe an, până pe 25 mai, pentru anul care tocmai s-a încheiat. Deci în 2026 veți depune o singură declarație pentru veniturile anului 2025, indiferent ce venituri ați avut în 2025, indiferent ce s-a întâmplat în cursul anului 2025, o singură declarație veți depune. Nu va mai trebui să depuneți declarația unică în timpul anului pentru recalculări de sume, pentru rectificări, pentru anumite mențiuni, așa cum erați obligați să depuneți pentru anumite venituri, de exemplu la PFA sau la chirii. Nu va mai trebui să faceți aceste modificări, aceste lucruri s-a scos și depuneți o singură declarație până pe 25 mai anul viitor cu situația finală. Bineînțeles, beneficiarul net, cel mai mare beneficiar acestei schimbări, vor fi PFA-urile care aveau obligația să-și estimeze venitul atunci când se înființau, dar și în cursul anului, și veniturile din chirii. Acolo la chirii situația era complexă, este încă pentru anul 2024, pentru veniturile anului 2024, iar știți bine că la veniturile din chirii trebuie să declarați fiecare modificare, fiecare deschidere de contract, fiecare închidere de contract, fiecare modificare de chirie, fiecare modificare de orice. Și pentru
pentru fiecare această modificare se depune câte o declarație unică. Ei bine, din 2025 această obligație se scoate, nu veți mai depune declarații peste declarații, ci doar una singură la finalul anului. Atenție însă că asta nu înseamnă același lucru și pentru declarația C168, cea prin care vă declarați contractul de închiriere. Acolo rămâne obligația să depuneți câte un C168 pentru fiecare modificare, adică la deschiderea contractului, la modificarea contractului și la închiderea acestuia. Tot la chirii mai avem și o altă modificare, zic eu, de bun augur, dar încă incompletă. Ni se spune în legea care tocmai s-a votat faptul că avem obligația de acum încolo în contractele de închiriere pentru proprietățile care au mai mulți proprietari să desemnăm proprietarul care declară contractul. Aici poate fi o mare confuzie între obligația de a desemna proprietarul care declară contractul și proprietarul care declară sumele la ANAF. Cum se va întâmpla? În contract veți nominaliza proprietarul, soțul sau soția, care va declara contractul la ANAF. Contractul va fi declarat pe numele acelei persoane, dar ambii proprietari vor apărea în sistem. Ceea ce se dorește este practic să nu se dubleze declararea, să nu se declare și soțul și soția pentru ceva ce poate declara doar soțul, dar pe numele amândouă. Deci asta nu este echivalent cu doar soțul declară în declarația unică sumele, ci doar soțul declară în C168 ambii proprietari. Să vedem dacă până la finalul anului vom avea și alte modificări pe declarația aceasta unică și ANAF va considera de cuvință să treacă doar în sarcina unuia, tot așa la alegere, să declare aceste sume în declarația unică, ceea ce ar fi mai simplu, dar nu cred că o va face. De ce? Pentru că dacă ar face asta, ar pierde foarte mult pe partea de CASS, pentru că din cauza acestei splituiri a sumelor la cei doi, cele două persoane se văd nevoite să plătească fiecare CASS și nu cred că ANAF va renunța la această sursă de venit, dar vom vedea până la finalul anului. Așa cum am spus, dar reiau informația pentru că este nouă, nici pentru cei care își încep activitatea în timpul anului sau își încetează activitatea în timpul anului, nici pentru aceia nu mai există acea obligativitate să depună în timpul anului declarația unică în termen de 30 de zile de la înființare sau în termen de 30 de zile de când și-au închis activitatea. Ei nu vor face nimic nici când își deschid activitatea, nici când își închid activitatea, rămânând ca până pe 25 mai anul următor evenimentului să depună atunci declarația unică cu tot ce trebuie să completeze. O altă modificare adusă, tot așa de bun augur, spun eu, deci toate modificările astea eu le văd pozitive și făcute în sarcina, în sprijinul vostru a contribuabililor, de aceea cred că au și fost date înainte de alegeri. O altă modificare este că s-a lămurit la ce salariu minim brut calculăm plafoanele. Știți că era tot timpul întrebarea asta, din cauza că salariul minim se modifica în timpul anului, domnule, de la ce salariu calculez? Ei bine, s-a lămurit treaba asta, începând cu declarația unică aferentă veniturilor anului 2025, se va lua în calcul salariul minim brut de la 1 ianuarie a anului de realizare a venitului. Deci dacă vorbim de venitul anului 2025, cât va fi salariul minim la 1 ianuarie 2025, ăla se va lua și se va considera pe tot parcursul anului 2025. 2026 tot așa. Deci nu o să mai conteze cum se modifică salariul în timpul anului, ci doar cât va fi la 1 ianuarie 2025. În esență, așa era și până acum, dar nu era scris atât de clar în lege. Practic se face o completare, o precizare, astfel încât să nu mai existe niciun dubiu că salariul la care ne raportăm este cel în vigoare la 1 ianuarie a anului în care realizăm venitul. O altă modificare majoră, poate cea mai importantă, poate cea mai de impact în bugetul vostru, este faptul că s-a modificat acea parte din lege care obliga PFA-urile ca dacă nu au și alte venituri pentru care plătesc CASS, să plătească CASS la 6 salarii, chiar dacă aveau pierdere sau profit zero. Această prevedere afectează foarte multe persoane în 2024 și, din păcate, așa cum este formulată legea acum, această modificare se aplică începând cu 1 ianuarie 2025, adică cu veniturile anului 2025. Nu se specifică cum că s-ar putea aplica și pentru 2024, dar cine știe, poate, până la finalul anului își dau seama de faptul că poate n-au avut niciodată intenția
să ia acest CASS de la persoanele fără venituri sau cu pierdere și poate o să schimbe data de aplicare doar a acestei prevederi. Dar așa cum este publicat în acest moment, doar începând cu ianuarie 2025, PFA-urile care nu mai au și alte venituri și nu mai plătesc în altă parte CASS, nu vor mai plăti CASS la 6 salarii dacă au pierdere sau profit zero, așa cum mi se pare și normal. Amintesc pentru cine nu știe că în 2024 a fost introdusă această prevedere prin care PFA-urile care realizează pierdere sau profit zero, deci practic acele PFA-uri fără activitate lăsate pe zero neînchise, deținute de persoanele care nu mai au și alte venituri pentru care deja plătește CASS sau poate care nu sunt angajate, au doar acest PFA. Acele persoane erau obligate să plătească, sunt obligate în momentul ăsta, pentru veniturile anului 2024, să plătească CASS, chiar dacă nu au realizat venituri și chiar dacă au realizat pierdere. Pe foarte mulți o să-i bucure modificarea asta sau foarte mulți dintre voi o să spuneți că în sfârșit s-a revenit la normal, pentru că nu era normal să se plătească un CASS calculat la o pierdere sau calculat la profit zero. Iar pentru persoanele care sunt în această situație să aibă pierdere sau profit zero sau poate nu au niciun fel de venituri, se introduce posibilitatea să se opteze prin declarația unică pentru de a asigura voluntar la sănătate, iar aceste persoane vor plăti contribuția de sănătate la plafonul de 6 salarii minime pe economie. O să spuneți că aveați această posibilitate și înainte și nu înțelegeți unde e modificarea, dar trebuie corelat puțin cu faptul că se scoate capitolul de venit estimat și practic scoțându-se toată partea aia de estimat, trebuia să se reintroducă în declarația unică o căsuță, un câmp, un ceva, unde voi să vă puteți exercita această opțiune. Amintesc pentru cei care au uitat sau chiar nu știu, că faptul că plătiți o contribuție la sănătate nu înseamnă automat că sunteți și asigurați. Ca să fiți asigurați, trebuie să faceți o opțiune prin această declarație unică, exact opțiunea asta de care vă spun eu. Deci dacă doriți să fiți asigurați, să bifați un câmp, o căsuță, ceva efectiv să bifați în declarația unică, nu doar să faceți plata. Am pe canal mai multe videoclipuri în care explic exact și pe larg de ce și cum merge sistemul. Faptul că plata nu înseamnă neapărat că sunteți asigurați, ci doar aceasta menține în declarația unică. Aș mai spune aici și faptul că dacă optați totuși să fiți asigurați, am primit multe întrebări pe tema asta în comentarii la diverse alte videouri și uite că au pus chestia asta și în legislație, de fapt au completat acest lucru era deja în legislație. Ca o completare, ca o clarificare a textului legal, au venit și au spus că dacă ești în situația în care nu era obligat să plătești CASS, sănătate, dar tu totuși optezi să te asiguri și după aia te răzgândești, de exemplu, te angajezi. Foarte mulți în comentarii ați întrebat despre lucrul ăsta. Domnule, dar eu m-am angajat în timpul anului, pot să nu mai plătesc? Ei bine, nu poți. Ești obligat, dacă ai optat, să plătești această contribuție la sănătate de 6 salarii. Nu mai poți să revii în timpul anului sau până pe 25 mai și să spui, uite, mie mi s-a schimbat statusul și eu acum nu mai am nevoie de opțiunea respectivă și nici nu se recalculează. Deci contribuția minimă la sănătate este pentru 6 luni. Nu se poate recalcula pe 2 sau 3 luni cât ai fost tu asigurat până când ți s-a schimbat situația. Iarăși o întrebare care a apărut des în comentarii și sper că am lămurit-o acum. Cam acestea au fost modificările. Dacă aveți întrebări, lăsați-le în comentarii. Acesta a fost un video scurt ca să vă pun la curent cu ce s-a votat. Bineînțeles că vor urma videouri ample de completarea declarației unice pe nou format când acesta va apărea și dacă vom mai avea modificări, o să încerc să le filmez în timp real și să le postez aici pe canal. Până atunci, vă mulțumesc, lăsați-mi în comentarii părerea voastră și ne vedem în video următor. Pa!